examinarea în fond, însă și reieșind din tot comportamentul părții apărării, inclusiv și a inculpatului, este evident că procesul de examinare în fond a propriilor acuzării și însăși de examinare în cadrul ședințelor de judecată este unul tărăgânat. Este evidentă tărăgânarea din partea părții apărării că nu se fac acțiuni concrete pentru ca să putem continua cu audierea martorilor. Cauza și motivul de ce se face această tărăgânare cred că este clar pentru toată lumea, reieșind din importanța declarațiilor care urmează să fie făcute în cadrul ședințelor de judecată. Insistența asupra continuării procesului de judecată, mă rog, o facem la fiecare ședință, urmează deja să vedem cum vom evolua în viitor și cum vor procede la examinarea celorlalte probe, pentru că până la acest moment avem deja suficiente dăți când martorii acuzării vin și stau supuși o oră în șir și nu pot fi audiați pe motiv că apar diferite motivații, hai să spunem, plauzibile din partea părții apărării, care în concepția noastră sunt total nefondate. În definitiv, deja urmează în viitor apropiat să vedem dacă vom putea continua cu examinarea acestei cauze în fond.